Bun venit pe Tarot Lovers la etalarea Pick a Card. Astăzi este o zi frumoasă, este vineri, este Sfântul Valentin și ar trebui să alegem între aceste două pachete. De fapt sunt acestea două și cumulate vor fi pachetele din care vom clarifica ce vă doriți voi astăzi și ce vă dă Universul. Deci, alegeți între acestea, pentru că acestea sunt pachetele, și începem etalarea. Primul set. Mai întâi de toate, ce aveți pentru ziua de astăzi? Fiți optimiști, să vedem dacă cineva își aduce aminte mai întâi. Nu uitați că o zi a îndrăgostiților sau a iubirii este în fiecare zi și în fiecare zi ar trebui să vă tratați cu o îmbrățișare, cel puțin. Cu un râset, o glumă. Ce avem aici pentru voi, cei care ați ales primul pachet? Nu vrea să cadă, deci nu este. Se lasă dorit. Oh, oh, ai încredere și credeți, cu alte cuvinte, în această situație. Multe eram să spun în greacă petaludes sunt fluturi, mulți fluturi. Deci la feminin se folosește în greacă. Să vedem aici. Fă ceva pentru altcineva și dă atenția ta altcuiva pentru că te vei bucura mult mai mult. Vai, ce frumos e! Alege iubire. Întotdeauna. Să știți că iubirea învinge în totul. Atunci când arăți iubire, nu gelozie, nu ură, invidie, iubirea întotdeauna învinge, pentru că faci pace cu oricine ar fi, explici clar și pur și simplu te debarasezi, te detașezi de ceva. Iar aici aveți ceea ce ați visat foarte mult, unii dintre voi, o casă, o fundație, să zicem, baza pe care trebuie să o aveți. Dar niciodată nu ați avut încredere sau poate nu v-a fost oferită această șansă. Deci pentru unii dintre voi, posibil ca acești fluturi să fie renașterea voastră, felul în care voi ajutați pe alții, Universul vă oferă ceva frumos. Vedeți, aici aveți numărul 12, iar aici aveți numărul 21. 2 este luna, 1 este soarele. Momentul în care tu oferi ceva din toată inima, Universul îți oferă altceva. Și poate fi chiar ceea ce te-ai gândit foarte mult. Pentru unii dintre voi poate fi familia în sine, pentru alții poate fi găsirea unui partener, a unei partenere care să vă umple viața. Familia este ceva extrem de important. Multe responsabilități, multe restricții, o să râdeți pentru că e normal să fie restricțiile respective și întotdeauna femeia ia deciziile pentru că știe ce este bun în casă, nu pentru că trebuie. Ia foarte multe lucruri de făcut în casă, de la design, de la tot ce este, deci și atunci când va veni un partener,
Multe restricții vor fi acolo. Nu vei merge la băut cu prietenii, nu vei merge la toate meciurile de fotbal. Dacă mai este și un bebeluș, atunci înseamnă că va trebui să iau un sacrificiu, să facă cu totul altceva. Deci deja încep. Dar nu uitați ceva. Totul este scris să fie atunci când trebuie să fie. Și în momentul în care se consumă o relație și revine la viață ceva nou, viața este frumoasă. Pentru că aici îți spune acești fluturi. Este foarte interesantă etalarea voastră. Pentru a face ceva la ceilalți, vă cere pur și simplu să dați cuiva ceva ce nu au. Dragoste, iubire. Pentru unii pot fi copii, pentru alții pot fi animalele de casă sau poate chiar copiii de pe stradă. Ce avem aici pentru voi? Luna, multă emoție, 2 de bât, soarele. Deci, împreună. Nu vă hotărâți ce veți face astăzi, dar cu siguranță există și energia lunii, a emoției și soarele, deci mama și tata, cum ar veni. Deci, ceva astăzi va fi frumos, chiar dacă poate cineva nu-și aduce aminte ce este astăzi, își va aduce aminte pe parcurs, pentru că peste tot vor fi genul acesta de informații. Important este vineri. Dacă nu aveți timpul necesar să mergeți la un restaurant, să fiți numai voi doi împreună, atunci vă recomand să faceți ceva frumos acasă, ca și cum ați fi la restaurant. Dar cel mai bine este să fii acolo, pentru a te simți bine, pentru a te simți servit, orice ar fi. Moartea, 6 de bâte și turnul. Veți avea o mare surpriză. O mare surpriză. Ceva se întâmplă aici, pentru că aveți un 6 de bâte recunoaștere, ceva care se termină brusc. Poate a fost o supărare, poate a fost ceva, sau poate instant te vindeci de o relație din trecut toxică și instant îți dai seama că trebuie să trăiești, că ai un scop în viață și că vrei să te bucuri de viață și dai la o parte mizeria respectivă și în sfârșit se vede calitatea ta, pentru că ai asul de cupe. Aici este o transformare, dar e o surpriză extraordinară, pentru că ceva se întâmplă. Aveți cărți foarte importante. Moartea, turnul, luna, soarele. Și au o putere extraordinară aici. Soarele, turnul. Turnul este guvernat de Marte. Ceva care trebuia să ia altă cale. Soarele fiind generalul, turnul fiind soldatul. Ascultă de soare. Luna și moartea. Cartea Scorpionului, cartea Peștelui. Nu știe în ce direcție să meargă, dar până la urmă alege transformarea. Și ce e mai frumos, că la sfârșit iese cupa de dragoste. Și bineînțeles recunoaștere. Marea Preoteasă. Unii dintre voi aveți o premoniție sau poate chiar o cereți. Iar aici aveți asul de săbii. Să comunicați. Eu vă sfătuiesc să comunicați, dar nu în media. 3 de cupe. Și să mergeți să aveți un pic de timp cu voi,
cu prietenii, să vă bucurați, să râdeți, să dansați, pentru că treiul de cupe asta este. Și Marea Împărăteasă vă spune din start că veți avea parte de ceva extraordinar de frumos astăzi. Eremitul. Fiecare își alege o cale. Dacă îți alegi să fii singur, îți alegi să fii singur. Dacă îți alegi măcar să fii împreună cu prietenii, vei petrece o zi foarte frumoasă. Nu uitați că este vineri, îmbrăcați-vă frumos, mâncați cardamon pentru a atrage bani. Cardamonul este al lui Venus, șucră. Puneți ceva cu alb sau un roz frumos, să mirosiți parfumuri, creme, machiați-vă pentru a vă simți bine. Chiar dacă ești în casă, fă ceva pentru tine, măcar schimbă pijamalele și pune ceva frumos pe tine. Și vinerea, întotdeauna, deschideți să se audă muzică în casă, să vă bucurați de viață. Dacă sunteți monotoni și deveniți Saturn, nu se schimbă nimic. Puneți o comedie. Faceți ceva la care să vă trezească la viață. Cu siguranță aici vine ceva în viața voastră, dar este alegerea voastră dacă doriți într-adevăr să fiți mai departe cu cineva sau să fiți așa cum sunteți voi. Vă bazați pe voi. Poate unii dintre voi nu aveți nevoie neapărat de cineva în viața voastră pentru că ați ajuns la punctul la care dați totul numai pentru familie, pentru copii, deci. Dar uneori poate avem nevoie de un prieten măcar să stăm de vorbă cu ei. Trecem la următoarea. Nu, înainte de asta voi face pur și simplu. Deci nu e nevoie să mai... Astăzi este o surpriză pentru voi. Regina de cupe, ceva neașteptat, extraordinar de frumos, vin niște vești din străinătate cu un nou început și unii dintre voi chiar vă gândiți la asta. Este o transformare, astăzi se întâmplă ceva extraordinar de bun. Mergem la cealaltă etalare. Ce avem pentru cei care au luat cel de-al doilea pachet? În primul rând, astăzi sunteți norocoși pentru că este și într-o zi de vineri. Vinerea este bine să mergeți la un restaurant, vinerea este bine să vă îmbrăcați frumos pentru că Venus asta îi place, să puneți un parfum care vă place sau poate chiar vă cumpărați un parfum astăzi, să dansați și să mâncați cardamon atunci când beți cafea, pentru a atrage bani. E simplu. Dar nu numai vinerea. În fiecare zi puteți mânca cardamon. Aveți voie până la 5. Prea mult de 5 cred că nu e bun. Și cardamonul este foarte bun atunci când îl mănânci după mâncare, pentru că ajută la digestie. Simplu. Să vedem acum ce avem aici pentru voi. Care este primul mesaj din oracole? Lasă prietenii să te ajute și fii deschis, pentru că sufletul tău pereche poate diferi de tipul uzual la care tu te gândești sau te aștepți. Interesant. Nu prea te gândești tu la tipul respectiv pentru că mintea ta este cum să faci bani. În momentul în care ai o problemă financiară, e normal, e împuiat gândul, capul, creierul de bani. Cum să fac bani? Deci, dragostea mai e la sfârșit, dar nu se știe niciodată, poate din relația respectivă îți dă niște idei. Și persoana respectivă poate fi, de fapt, sufletul tău pereche. Deci, chiar este cineva
care se gândește la tine. Oh, asta e marea surpriză. Nu știu câți dintre voi sunteți pregătiți, dar aici vă spune să faceți un efort, iar aici este marea surpriză, poate nici nu vă așteptați. Să știți că marea surpriză întotdeauna vine și cu restricții. Atât din partea unuia cât și celălalt. Și apropo, voi face de fapt care este numărul vostru, unde este scris în soarta voastră, în data voastră de naștere, cei care vă căsătoriți și ce vă dă Universul. Da, imediat după ce termin cu această etalare, fac pentru Astrovedic. Este interesantă etalarea voastră. Mi-a lipsit râsul, să știți. Să vedem acum ce avem aici pentru voi. Asul de cupe, e o dragoste, nu se poate. Astăzi se întâmplă ceva. Fie este un mesaj, fie... Sau poate pentru unii dintre voi, finanțe, carieră. Înseamnă că cineva care te-a ajutat cândva în a găsi ceva de lucru, posibil să ai o mare surpriză, să vină pur și simplu cu un mesaj, să spună că ai de făcut ceva și că ți-am găsit ceva. 2 de săbii, 4 de monede. Unii dintre voi nu vă mai gândiți la nimic, nici măcar să fie un mesaj, pentru că sunteți într-un blocaj financiar și încercați să vă gândiți numai la ce ar putea fi aici cu finanțele. 5 de bâte. Este o ceartă sau o discuție. Lăsați-le astăzi pe toate. Cel mai bine este să fiți încărcați cu energie pozitivă. Nu există o divergență. Nu ar trebui să o spuneți și iată ce i-am aici. Ce a sărit de fapt? Roata. E o întorsătură aici. Totul de la zero. Ceva se renaște pentru tine aici. Ia să vedem ce este. Regina de bâte. Ce-ar fi să-ți iei tu puterea ta înapoi? Să fii tu cea care trebuie să fie drastică. Nu e numai la feminin și la masculin. Să ai încredere în tine. Să arăți de fapt că meriți mai mult, că știi cine ești. Vedeți aici semnificația? Semnificația respectivă este a unui cap de leu, dar și o pisică. În esență, până și leul este o pisică, dar sălbatică. Fii pisicuța din tine și arată-ți ghearele atunci când trebuie. Și subtil. Aici trebuie să te eliberezi de ceva. Să fii tu însăți. E un fel de a-ți pune viața înapoi sub forma de aici sunt regulile mele. Accepți aceste reguli, ești. Nu accepți, nu ești. Vedeți ce contradicție există aici? Aici este un trandafir alb, respect. Nu este un trandafir roșu. Aici este la fel. Respectul sau avem de-a face cu o relație în care poate nu există marea iubire, dar există respect. Aici are 2 esențe. Îți iei un risc,
vei cade în acest hău sau pur și simplu te eliberezi de ceva. Regina de monede. Va trebui să-ți revii. Deci, pentru tine este să îți revii. Aveți un 6 de monede. Cineva care are o datorie față de voi de a vă ajuta sau poate de a vă da niște bani, poate nu neapărat era o datorie, dar simt că este ceva la care se simțeau obligați să vă dea acest 6 de monede. Este ca și cum se schimbă un echilibru. Au picat, deci 4 de bâte și 5 de monede. Cineva vine să vă ajute necondiționat. Extraordinar de frumos. Acceptă orice îi spuneți, va veni să vă ajute. Nu vă lasă atunci când sunteți într-o perioadă grea. Orice cereți va fi acolo. Aceasta este persoana de care aveți nevoie în viața voastră. Doamne, extraordinar de frumos cum s-au schimbat cărțile. Aici este un nou început. Vi se promite totul. Echilibru pe care vi-l faceți și 9 de monede. Vi se face dreptate. Planurile pe care le aveți este să schimbați calea prin care mergeți în aceste planuri. Uitați-vă și voi cât de frumoase sunt. Wow! Da, e o surpriză. Mi s-a încrețit pielea. E ceva extraordinar. Ia uitați, eu fac cărțile și se întorc. Este o iubire adevărată. Și veți avea un mesaj. Aici este succesul vostru. Deci nu se poate. Ia uitați cum se repetă cărțile. Uitați-vă și voi. E un nou început stabil. Din spatele acestei porți vedeți muntele, vedeți de fapt vârful unde trebuie să ajungeți. Persoana respectivă vă ajută să ajungeți acolo. Superb! Deci îmbrăcați-vă frumos, puneți muzică, dansați, puneți muzică în mașină, puneți ceva alb, frumos, imaculat, sau poate un diamant. Cine are un diamant, cine nu are un diamant, poate pune pur și simplu un cristal, clear cristal, sau un opal. Acolo este un mic secret cu opalul și e foarte frumos, mai ales atunci când îl folosești pe degetul arătător. Te pune mult la treabă și ți aduce și bani. Dar e un mic secret aici și am să vă-l dau astăzi. Când purtați opalul pe degetul arătător, aici nu am un opal, dar să zicem că avem aici un opal. Întotdeauna trebuie să fie gol pe dedesubt, să atingă pielea și la fiecare 12 kg din greutatea voastră să aibă un carat. Deci la câte kilograme aveți voi, va trebui să aibă multe carate. Dacă facem un pic de slăbit, de diete, ce face opalul? Ce este opalul? Opalul este piatra lui Venus. Cei care, bineînțeles, nu avem bani să luăm un diamant, atunci luăm un opal. Mai întâi de toate, vă uitați pe harta voastră dacă sunteți compatibili cu așa ceva. Este o piatră pretențioasă și nu e bine să o puneți în continuu în apă, să spălați vasele cu ea, pentru că atunci luciul acela începe încet să plece. Dar în momentul în care l-ați pus, veți vedea că nu vă opriți dintr-o acțiune și da, Venus va aduce bani. Vă veți mișca mult, dar veți aduce. De ce pe degetul arătător?
Pentru că degetul arătător este Jupiter. Jupiter e masiv. El vrea ceva măreț, dar se mișcă mai încet. Și în momentul în care ați pus ceva de-a lui Venus, Venus vă dă într-un timp record. Ce Venus vă dă într-un an, Jupiter vă dă în 10. Deci ce preferați? Deci poate vă faceți un cadou astăzi. Am să vă las un link sau poate vă duceți singur să căutați, nu e nicio problemă. Dar înainte de a lua înainte de orice, trebuie să știți când trebuie cumpărat, în ce zi trebuie cumpărat, dacă este compatibil cu voi. Este foarte important de știut. Din momentul în care am studiat pietrele semiprețioase și prețioase, în funcție de astrologia vedică, trebuie să știi anumite lucruri. Nu este pur și simplu să-l iei și să-l pui pe deget. Nu. Se spune o mantră, trebuie să știi ziua în care trebuie să-l cumperi. De fapt, astăzi este vineri, este bine de cumpărat astăzi, dar va trebui să știți dacă este original și există un anumit ritual înainte de a fi pus pe mână. Să zicem că îl cumpărați astăzi și nu este direct, este undeva online. Voi ar trebui să-l deschideți tot într-o vineri. Deci astăzi v-am dat și ceva frumos care să puteți să mergeți să vedeți. Nu uitați, lucrurile mici au valoare, chiar și un trandafir venit din buzunarul ascuns al hainei. Nu uitați că o mică surpriză, o cafea, un cappuccino, ceva care să aibă chiar și o inimioară lângă sau chiar un biscuit, este iarăși, sau o ciocolată, iar atunci când aveți un partener care poate nu și-a adus aminte, cumpărați o cutie de ciocolată pentru că în momentul în care își va aduce aminte vă va mânca toată cutia și bucurați-vă de asta, pentru că mai luați și voi măcar 2-3 dacă eventual faceți dietă, deci nu e nicio problemă. Și dați în special femeilor, fetelor tinere, dați-le ceva, chiar și o ciocolată, ceva care le face plăcere. Bineînțeles, nu le putem da astăzi cosmetice sau altceva, dar dacă este prea târziu, pentru că astăzi florile sunt foarte scumpe, puteți lua un buchet mai mic și fiecare din voi puteți să le dați în semn de iubire. Dar asta ar trebui să fie în fiecare zi. Cam atât pentru astăzi. Vă doresc o zi specială. Cine vrea să meargă la cinema este binevenit. Cine vrea să meargă la un restaurant este binevenit. Cine vrea să se bucure pur și simplu de viață, să deschidă televizorul, radio, ceva care să danseze și să vă bucurați pur și simplu de viață. Și nu uitați că în momentul în care voi cântați, faceți ceva artistic, voi de fapt vă activați pe Venus. Bineînțeles, pentru fiecare în parte este diferit unde este Venus în casa respectivă, dar odată ce este vineri, ea întotdeauna, în momentul în care voi cereți ceva, pe un termen scurt, este ca și cum săptămâna viitoare aș vrea sau vreau lucrul acesta sau Venus, săptămâna viitoare am mașină. Spre sud-est aveți multe videoclipuri în care v-am învățat multe lucruri și eu știu că merg, pentru că am multe mesaje. Numai cine nu crede sau cine nu vrea să le facă. Dar cine face remediile respective va aduce foarte multe. Și încă ceva, am scos remediile Vastu. Remediile Vastu sunt extraordinar de bune pentru toată lumea. Vizitați Astrovedic, vizitați pagina respectivă, videoclipurile respective pot fi luate și câte unul singur
dar poate fi luat tot pachetul pentru că vor fi multe videoclipuri acolo. Simple, cu remedii care lucrează. Vă doresc numai bine, la multă dragoste, iubire, bani și fericire. Sper să lăsați un like sau un subscribe. Abonați-vă!